Bună, dragii mei, cum sunteți? Am niște noutăți. În ultimul timp am reușit să vorbesc așa cu fiecare mai în privat și am văzut că de când am început canalul acesta, lucrurile s-au schimbat foarte, foarte mult. Unii mă asociază cu un proiect, alții cu alta, alții cu alta și rugămintea mea ar fi să nu mă asociați cu nimic. Eu sunt tot Angela. Acum că mai fac și proiectul ăla și ăla și aia fac pe lângă. Nu, asta nu e așa ceva, așa cum să zic, care să fiu legată. Dar ce am observat că dacă la început oamenii, adică voi, urmăritorii mei, erați așa împărțiți în două, o parte cei care intrați că vă interesează giftul și proiectul ăsta, o parte doar să ascultați mesajele așa, inspiraționale, să zic așa, că eu nu fac aici predici, dar nu țin predici, de fapt. Acum am văzut că au apărut a treia categorie care interesează și aia și aia sau vor să afle mai multe informații. Da, deci partea principală a ceea ce fac eu este de fapt familia mea. Soțul care mă susține și proiectele caritabile care le-am făcut dintotdeauna, mai bine zis voluntariatul, să zic așa. Da. Acum că au mai venit multe oferte în proiectul ăsta Gift of Legacy, m-am implicat pentru că au fost o sursă de finanțare pentru proiectele mele și au fost e o comunitate de dăruire, e vorba de daruri și am văzut că e legal și totul a mers foarte bine. Am reușit și am făcut și o bibliotecă publică aici în orașul Graz, deci a fost chiar o mare binecuvântare. Și este o binecuvântare. Acum, cum să zic, la proiectul ăsta, cei care îl înțeleg și se țin de el, merge foarte bine. Dar regula este să ții regulamentul, să zic așa. Oriunde în lume sunt niște reguli. Cumperi un produs, ai o listă de instrucțiuni și dacă tu respecti toate instrucțiunile, atunci acel produs funcționează perfect. Așa e și cu proiectul ăsta. Cum se zice, 2 ori 2 ori 2. Dar nu poți tu să vii la cineva și să zici, hai, nu pui tu un om pentru mine, că oamenii nu sunt obiecte. Oamenii sunt dar de la Dumnezeu. Trebuie noi să rezonăm și să găsim acele persoane și acele două, să mai găsească două, doi câte doi. Și merge foarte bine totul. Da. Acum, asta e partea asta. De-aia, jos, sub video, o să găsiți niște playlist-uri și fiecare ce temă vă interesează, aia vi-o luați. Am făcut niște video pentru prieteni în care povestim, las mesaje. Am niște mărturii a mele de câte ori mă duc în misiune sau mă duc undeva. Deci, eu știu că mă duc să fac un proiect, tot misiune fac eu, oriunde mă duc. Eu am Biblia la mine, Biblii la mine, broșuri. Eu oriunde mă duc, eu știu că sunt un copil al luminii, un copil al împărăției și fac parte din altă împărăție și oriunde mă duc, eu am un mesaj de dus și sunt datoare să aduc pentru că eu am fost salvată și vestea asta cea bună de salvare care e pentru toți, o duc peste tot. Deci oriunde o să mă vedeți, eu am și vestea bună la mine. Ce e important? Mi-a zis cineva odată, m-a invitat la un eveniment și a zis, Angela, aici nu vii cu Biblie și cu predici și cu Evanghelia și cu ce. Știi? Eu n-am zis nimic, am zis ok. M-am gândit, Doamne, ai tu milă, că tu știi mai bine ce trebuie să fac, unde mă duc. Eu mă rog și zic, Doamne, tu știi unde trebuie și ce trebuie să fac. Și așa bine au decurs lucrurile acolo, că Dumnezeu a lucrat, am avut și un stand cu cărți, cu Biblii, deci Dumnezeu a dat la o parte toate barierele, să zic așa, care de multe ori vine prin tot felul de situații sau de oameni. Da. Am zis să fiu aici puțin cu voi astăzi, pentru că am făcut astea, am playlist-urile care fiecare să-și aleagă ce temă îl interesează. Vrei să vezi niște experiențe cu Dumnezeu, vrei să vezi frumusețea lui Dumnezeu, dai click pe playlist-ul ăsta. Vrei să afli informații despre Gift of Legacy, despre comunitatea de daruri, unde dăruiești și primești, da? Dai click aici. Vrei să vezi
misiunile sau proiectele noi care le avem sâmbătă asta, deci azi luni, da? Sâmbătă voi fi cu ajutorul Dumnezeu la Gara de Nord, unde vom împărți mâncare celor care sunt acolo, care cum le zicem noi mai puțin norocoși, dar de fapt nu știu dacă este cuvântul potrivit. Dar ce e interesant, că acești oameni la care noi mergem și le dăm o porție de mâncare, ei pe lângă asta, știți ce au ei nevoie? De o vorbă bună. Cineva să-i asculte, cineva să stea cu ei. Dar nu se margă să-i întrebe, tu de ce ești aici în gară? Tu de ce n-ai făcut nimic cu viața ta? Nu, că din ăștia găsești destui să-i întrebi așa ceva. Nu, oamenii aceștia au nevoie de o vorbă bună, de o vorbă caldă, de o înțelegere, pentru că nimeni nu vrea să ajungă acolo. Și eu știu persoane care au fost pe stradă și Dumnezeu, prin oamenii lui, ca tine, ca mine, le-a întins o mână și astăzi au o viață schimbată. Asta vrea Dumnezeu de la fiecare. Să nu-mi spună nimeni că nu are timp să facă o faptă bună. Ok, nu ai timp să mergi să te implici, dar poți să dai un click, să intri pe site și să susții un proiect. M-am uitat astăzi la site-ul asociației, la una dintre organizațiile cu care lucrez și am văzut acolo 2 euro, 5 euro, 10 euro pe lună. Dar ce 10 euro pe lună? Că te-ai dus aici, ți-ai cumpărat un suc și un covric și gata. Deci vreau să spun, dar când tu ai dăruit aia 10 euro pe lună, tu știi unde merg aia. Tu știi ce se face cu ei, tu vezi faptele. Asta îmi place mie, proiectele astea care sunt concrete. Nu să dăm și să că o să vedem și stai că nu știu ce. Nu. Domnule, concret, ce se face cu banul acela? Când vezi că banul ăla s-a investit și s-a cumpărat o mâncare caldă și plus voluntarii nu numai că cumpără acea mâncare caldă, ei și investesc timpul lor. E de apreciat ceea ce fac, pot să facă unii oameni. Și nici eu nu pot să zic, vai cât timp am, dar faptul că am avut ceva de rezolvat la București și m-am putut să, și pot să mă implic și în proiectele astea, pentru mine o mare binecuvântare. Pentru că știu că soțul meu acasă, cu copiii și totul e bine, ei se roagă și mă susțin, asta e foarte important, susținerea familiei. Și cât sunt acolo, nu stau să pierd vremea. Chiar dacă eu am o invitație pentru un eveniment important și mă duc la un eveniment care n-are nicio legătură cu proiectele mele, da? Este un proiect financiar. Dar Dumnezeu vrea să mă binecuvântă că știe ce voi face cu acei bani. Și asta nu e o laudă, nu le laudăm, slava să fie lui, doar vreau să zic cum pregătește Dumnezeu lucrurile. De asta vreau să zic, fiecare putem face ceva. Eu nu cred că există persoane care să nu aibă un 10 euro pe lună să dăruiască pentru o cauză. Dumnezeu, dacă ți-o dat banii, ți-o dat cu un scop. Da? Noi suntem administratorii, deci tot ce avem, laptopul, cărțile, hainele, toate banii noștri sunt proprietatea lui Dumnezeu. Noi suntem niște administratori. Dacă Dumnezeu ți-a dat banii ăștia și tu ai dat acolo pentru o cauză, tu crezi că o să sărăcești? Nu, din contră. Dumnezeu îți dă de pe altă parte, de 1000 de ori înapoi. Credeți-mă că vă spun din experiență și nu ca o laudă, că nu am ce să mă laud, că cu ce să te lauzi? Cum zice și în Biblie, că cu ce să ne laudăm? Totul este harul lui Dumnezeu. De asta vreau să zic, abonați-vă la canal dacă nu v-ați abonat, că voi fi și la televiziune, voi avea 3 interviuri importante și nu vă spun încă temele ca să fie o surpriză, dar vă rog, uitați-vă jos în playlist-uri și vedeți cu ce rezonează cu voi. Dar să nu, chiar și site-ul de la asociație, îl pun acolo. Dacă tu nu ai 10 euro pe lună și tu crezi că poți cu 2 euro, 5 euro pe lună să susții, susține, nu o să rămâi sărac și nu o să rămâi în minus, eu îți garantez asta. Deci asta am vrut să intru puțin ca să vedeți ce mai fac și pe unde mai umblu și care este programul meu. Deci, miercuri, deci în 2 zile am avionul, sâmbătă voi fi la Gara de Nord,
cum am zis, nu numai să dăm de mâncare, să stăm pur și simplu, să avem timp, să ne facem timp, să stăm de vorbă cu ei, să ne rugăm cu ei și pentru ei. Pentru asta avem nevoie și de susținerea voastră în rugăciune, ca oamenii să-și deschidă inima, să se predeze Domnului, să aibă o viață schimbată. Știu foarte mulți oameni care Dumnezeu i-a salvat de pe stradă, au primit cuvântul, vestea cea bună și s-au predat Domnului și acum au o viață nouă schimbată. Singurul care poate să schimbe viața și mentalitatea noastră și conceptele noastre este cuvântul lui Dumnezeu și prin Domnul Iisus Hristos, Yeshua Mashiach, primim viața veșnică, cine crede în jertfa lui, bineînțeles. Deci asta este. Vom fi acolo, iar în 28 octombrie voi fi din nou la închisoarea de femei, unde știți că am mai fost și unde țin corespondență, deci primesc scrisori de la femeile care sunt acolo. Le trimis scrisori înapoi. Acum am organizat puțin cu niște femei, că erau prea multe femei și am să ne împărțim, fiecare să se ocupe de o persoană, pentru că noi nu ne ocupăm numai de acea persoană. Noi ne ocupăm și de familia lor, pentru că familia lor e acasă și se organizează, ne organizăm ca să vină familia lor la ei, la închisoare. Nu vă vine să credeți, dar mulți n-au nici bani de transport. Ne ocupăm să primească vizite de la familie, să vedem familia lor, să vizităm acasă. Deci e o lucrare mai complexă. De aceea, cine vrea să se implice, aveți WhatsApp-ul meu, să-mi scrie, să ținem legătura, pentru că foarte multe lucruri putem face, dar numai când ne unim, când suntem împreună. Tu rezonezi cu fapta asta, cu lucrul ăsta. Pune acolo sufletul, o bucățică din sufletul tău. Mulți mă întreabă, Angela, tu cu 7 copii, cum de ai timp? Nu are nimeni timp. Timpul ni-l facem, să fim foarte clari. Timpul ni-l facem. Dacă vrei să ajut, dacă vrei să faci ceva, Dumnezeu pregătește. Te ajută, îți dă oamenii potriviți, îți dă finanțele potrivite, îți dă tot ce ai nevoie. De unde aveam bani de la București dacă nu primeam și nu eram să primesc, să fie totul pregătit? E foarte important asta. Da, bun, deci asta e. Ne vedem la București, da, în perioada 18-31 octombrie. Acum depinde, mai am de făcut niște drumuri, dar în principiu ăsta e proiectul principal, să fim la Gara de Nord, da, în fiecare sâmbătă și în 28 octombrie la închisoarea de femei. Și cele trei interviuri care o să le vedeți, alea sunt trei surprize. Și mai am mai multe surprize, dar nu vă pot spune, pentru că atunci n-a mai fi surpriză. Da. Bun, ce să zic? Zic că suntem toți frumoși, creați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu și toți putem pune o bucățică din sufletul nostru să facem ceva. Ai făcut o dărnicire, uite, te-ai gândit, uite, din venitul tău, să faci acolo un sprijin de 5 euro, 10 euro pe lună. Poate poți să vii aici la Gara de Nord să-mi dea o mână de ajutor. Poate poți să vii chiar la închisoare, să stai de vorbă cu acele femei, să te rogi cu ele și pentru ele. Nu știu, orice lucru cred că contează. Te rogi pentru noi, poate atâta poți să faci. Poate chiar nu ai nici 5 euro acum pe lună și o te înțeleg perfect. Că și eu am o perioadă când n-am avut nici 2 euro pe lună dacă mi-ai fi cerut și știu ce înseamnă să nu ai. Dar cred că să ne rugăm și să susținem putem. O vorbă bună contează foarte mult. Avem grup unde poți să intri, o motivație contează. Cum am zis, o vorbă, vorba dulce mult aduce, nu? Proverbul nostru românesc. Poți să ne susții prin rugăciune, dar nu așa că te-ai rugat o dată pentru noi, să ai făcut o donație și gata, ai uitat de noi. Nu. Pur și simplu, fă-ți un caiet unde în fiecare luni te rogi pentru proiectele astea, de exemplu, care le ai tu pe inimă. În fiecare luni te rogi, sau marți te rogi pentru lucrarea de misiune. Foarte mult contează să fii constant în ceea ce faci. Că nu mergem niciodată să ajutăm familii nevoiași și după aia gata, nu mai ne ducem. Nu. Foarte mult contează. Uite, de când am început în proiectele astea, de exemplu, de la București, am început cu împărțirea de pachete, ne-am ținut și am susținut constant câteva familii. Acum nu stăm să despicăm firul în patru, da? Dar știm că
Este dărnicia, este un dar de la Dumnezeu și fiecare un dar pe inimă poate să facă un bine. Poate ai o vecină, poate un vecin bolnav, du-te și cumpără o pâine, susține proiectele noastre, orice lucru care îl faci, Dumnezeu ține cont de el. Eu vreau să mulțumesc celor care m-au susținut până acum, care mă susțineți, care sunteți alături de mine. Este minunat să te simți susținut, să te simți iubit. Este un lucru frumos, un lucru minunat și eu vreau să vă mulțumesc pentru asta. Vreau să vă abonați la canal dacă nu v-ați abonat. Mă bate gândul să fac și eu un TikTok, așa că am niște mesaje mai scurte. Nu știu, acum văd că tehnologia asta așa a explodat. Poate că o să încep și cu alea, nu știu, că și aici a fost tot ideea voastră să încep. Că eu scriam mult și eram cu vorbitul și voi ați spus, Angela, trebuie să faci, să te faci vlogger. Eu nu zic, nu am timp de vlogger, că eu sunt vlogger, eu scriu articole. Da, uite, faci un video, vorbești când poți și uite că m-ați încurajat și sunt aici cu voi și poate așa o să faci și cu TikTok, nu știu. Vedem, toate la vremea lor, să avem, cum am zis, că timp nu avem, dar timpul ne-l facem. Dar facem și ce putem, pentru că vrem multe să facem, într-adevăr, câteodată suntem așa plini de râvnă și de dragoste, dar nu reușim și atunci să fim mulțumiți cu cât am reușit. Atât cât am reușit este bine. Vă doresc tot binele din lume, rămânem în contact, scrieți-mi pe WhatsApp, abonați-vă și vreau să ținem legătura. Mulțumesc din inimă!